Băi băiatul, dar ce fric s-a lăsat. Mai trag viziera puțin că vin gâze muște și intră în ochi. Spălăm și puțin la TV-ul, am băgat și 4x4. Da, deci acum evităm aglomerația după DN-ul și să vedem pe unde o să ieșim. Iosif a spus că știe. Tată, ce apă e aici, să-mi bag picioarele. Care naiba stai aici, tată? Ăștia filmează ăștia de la Discovery, tehnici de supraviețuire. Dar cine nebun să facă grătare aici? Că aici e infecție, tată, poate de rupe. E infecție, fiindcă aici e canalul care se scurge cu canalizările din oraș și când vine aluviuni, toată mizeria, tot caca vine aici. Băi, dar traseul e șmecher tare de tot. Serios vorbesc. Traseul e bombă. Ce? Normal drumul e pe aici, dar mai facem 2 ore. Intrăm și ieșim la Azuga. Da, păi se scurt. Nu măi, s-a făcut, târziu să scurtăm. Cum vrei tu? Așa eu mă bag, dar mai e de mers. E târziu, mă! Nu, e târziu, na, Doamne ferește, se că la vreunul ATV-ul, îți dai seama să le de aici, na, că te ruși cu unul, merg 3 pe un ATV-ul, dar nu prea scobie să-l strici pe aici, pe bezna asta, nu vezi nimic. Ia să-l dau eu pe spate, ca să nu ne provocăm uzură, aiurea. Nu, traseul ăsta e traseul mișto de veni ziua. Ăsta e traseul marfă tare de tot. Și văd că ești destul de lung. Și porțiuni cu noroi. Mamă, dar ce s-a încălzit motorul. Frige șaua. Și merg să încet, nu circulă ca lumea aero. Nu se găsește ca lumea și na. Ce tare se aude. Am închis și LED bar-ul ca să nu iau vreo amendă, că orbește destul de tare în trafic, mai mult ca sigur. Am ocolit ceva mai mult.
Nu neapărat cred că ajungea că am ajuns mai repede pe unde am venit, dar măcar nu stai în traficul ăsta infect. Cel mai mișto era când aveam Tobu Sport, am avut un Big Gun, nu se încălzea așa tare, mă, șaua, fiindcă ți-a avut goală, practic. Asta are sete, toate prostiile. Nu intri pe acolo, Iosif. Nu mergi pe acolo! Bă, dar ești mecher de veni ziua și urca pe acolo, mă! Băi, dar trebuie să mergem pe acolo. Da, și nici mucea lungă, unde am fost noi mereu. Bă, acolo ești mecher de venit și sâmbătă, cred, și să urcăm tot înainte. Da, urcăm covorul, urcăm covorul. Da, frate, ești mecher tare și nu poți să spui că ceva, bă, îți rup ATV-ul în două. Cum ai șaua? S-a încins corul la tine? Corul s-a încins de la căldură? La mine e frigitare de tot. Ce? Nu, acolo e mișto de venit ziua și urca ca nebunul. Băi, face și nu deranjăm pe nimeni de evite și aglomerația asta, că nu putem sta în frate. Dacă eram cu mașina, stăteam, dar cu ATV-ul n-ai nicio chestie, n-ai niciun stres. De asta e bun ATV-ul mai ales la chestii genul ăsta, păi... Și cu motocicleta sau scuterul vin, dar acolo e pus că dacă se deschide unul ușa, așa la ATV-ul ți întoie burbarul, îi faci la ușa parc, da, fără este. Chiar îmi place de șoferii ăștia care se dau și văd că ai posibilitatea să te bași fără să-i încurci. Bravo! Felicitări! Și eu mă dau, să știți, chiar și eu, dacă văd că unul e mai mic ca mine și poate să se bage fără să curci circular, se bagă-te, frate, fără problemă. Asta face treaptă. Așa e normal și asta înseamnă, și asta face parte de conduita preventivă. Să le faci loc altora să te depășească. Dacă nu te incomodează cu nimic. Sau dacă nu incomodează traficul. Am mai oculit cu puțină aglomerație. Poate fi altceva, tată, păi... Cu ce să mergi cu mașina? Băi, mergi cu mașina, dacă nu e mașina ta, te bagi, dar să fie mașina ta, să o bagi în toate buruienile, toate crengile astea, să o faci pardaf. Jantă zgâriată, cauciuc tăiat, spart, să mai tai în cauciuc în pădure. Asta îți mai trebuie, să mai schimbi și cauciucul, roată, dacă ai, că dacă n-ai, ghinion. Ghinion de neșansă.